Accidentul a avut loc în această dimineață, petrecerea de pietoni din fața tribunalului Gorj. Am fost sesizați cu privire la producerea unui eveniment rutier, soldat din nefericire cu vătămarea corporală a unei persoane. În continuare efectuăm cercetări cu privire la stabilirea cu exactitatea cauzelor și împrejurărilor în care s-a produs evenimentul rutier. A avut loc petrecere? Da, se pare că s-a produs pe o trecere de pietoni semnalizată corespunzător. Șoferul și-a pus mâinile în cap când l-a văzut pe bărbatul de 60 de ani întins pe carosabil. Nu aveam viteză, domnul șarcat, am oprit mașina într-un metru. Și nu l-ați văzut? Cum s-a nu l-am văzut, am avut pe cineva pe la, uitați-vă și dumneavoastră în mașină. Este rău, am venit cu mama soacră de la Pasa, s-a întâmplat. Victima a declarat că se afla pe trecerea de pieton când a fost lovit de mașină. I-au sărit în ajutor câțiva jandarmi. Ce vă doare? Genunchiul stric, șoldul, potul și umărul. Aici să nu fie probabil o dislocare. Săritul, da, dislocare. Nu, stați liniștit. Pe trecere, domnule, și eu mă uitam în dreapta că venea unul tare. Da. Și în stânga nu mă mai uitai, dar veni și el tare. Martorii însă au fost de altă părere. Când stăteam fund acolo și numai când a început să se apropie toți cei care filmau, poliția, atunci s-a culcat într-o dungă. Dar după impact, eu cred că nu fu petrecerea de pieton, pentru că mașina n-are nimic și n-avea cum să îl arunce domnul acolo și mașina să nu pățească chiar nimic. Totuși era o lovitură. Nu e lovit cu mașina, că eu săracul pusă brusc și doar la capătul aceea a făcut picioarele. Aici și așa, și atunci el așa căzut. Deci el, omul, nu fu pe trotuar. Deci fu pe aici, unei roatele mașinii, vedeți? Nu fu chiar pe trecere. Nu, nu. Nu, uitați, unei roatele mașinii și unei mașina, el acolo a fost, uitați-te aici. Conducătorul auto în vârstă de 34 de ani din Drăguțești nu se afla sub influența băuturilor alcoolice. Acesta se află în febra pregătirilor pentru nuntă, iar evenimentul i-a dat planurile peste cap.